Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Haideți să vedem ce ne aduce energia momentului prezent. Luați în calcul, vă rog, că această citire este generală, că poate mesajele nu rezonează cu voi toți. Alegeți de aici doar ceea ce vă ajută și ce nu lăsați deoparte. Nu vă bazați exclusiv pe ce auziți aici, pentru că face parte din mentalul colectiv citirea. Să vedem. Iată, energia este un pic agitată, de fapt aș putea spune ușor fixă. Este ca și când eu astăzi aș vrea să fac ceva și tot nu răzbesc. Și în consecință resimt tensiune, atât la nivel mental cât și emoțional. Să începem. Pe zona de relații, planul material, planul emoțional. Și presiunea atmosferică este joasă astăzi, plouă. Poate starea noastră de bine nu este chiar bună. Așa. La baza citirii, să vedem despre ce este vorba cu această frecvență pe care o simt acum, de poate nerăbdare sau neîmplinire pentru o direcție anume. Roșu și a ierta. Avem numărul 10. Vreți un rezultat, vreți să atingeți concret ceva, dar cu toate acestea în sufletul vostru este o stare de neliniște. Și dacă ați obține, și dacă ați atinge, și dacă s-ar împlini ceea ce aveți voi în minte acum, neliniștea ar continua să persiste. Și este nevoie să mergeți la bază, adânc, profund, în mintea voastră și în sufletul vostru și să nutriți, să presărați sentimente de iubire în această zi sau în acest moment când vizionați înregistrarea. Am numărul 10 sau roata norocului, care spune că de îndată ce voi puteți oferi iertare sau înlăturați o cauză aflată acolo adânc ascunsă, puteți vedea, puteți obține rezultate mai bune. Aveți ocazia să suprascrieți un eveniment sau ceva ce are legătură cu viața voastră care vă împiedică buna desfășurare a vieții voastre, pentru că roșu este culoarea ceacrei de bază, a identității voastre, a locului de unde proveniți, a originii voastre, a familiei voastre și așa mai departe. Dacă nu reușiți să faceți ceva, uitați-vă la voi ca la un întreg, la familia voastră sau la trecutul vostru, pentru că este ceva ce vă ține în loc acolo, care are legătură cu tot ceea ce am spus anterior. Și tocmai de aceea nu vă simțiți împliniți. Puteți trata efecte multiple, însă cauza este adânc înrădăcinată. Soarele. Poți readuce soarele înapoi pe cerul tău, dar este vorba despre o alegere. Cu cât depășești mai mult tristețea sau durerea, cu cât ierți și integrezi mai repede o provocare sau o situație care te-a zdruncinat, posibil recent sau în trecutul apropiat, cu atât mai bine îți va fi. Simplu, clar și la obiect. Numărul 11 este un număr maestru care spune liber arbitru. Redus la o singură cifră, ne dă 2, parteneriat. Poate trebuie să vă iertați partenerul sau poate trebuie să iertați pe cineva, pentru că acea neiertare creează un blocaj la nivel de manifestare, la nivel de starea voastră de bine. Dimineața și lumea întreagă te așteaptă. Numărul 40, împăratul și nebunul, dețin controlul emoțional asupra vieții mele și am stabilitate, îmi creez singur stabilitatea de care am nevoie pentru a o putea lua de la început. Am semnul peștilor aici, aici posibil să am semne de pământ, iar aici semne de foc, cu precădere leu sau berbec. Ești așteptat undeva
sau iertarea aceasta așteaptă ca tu să presari acolo iubire sau este important pentru tine, viața ta și sănătatea ta în corpul tău fizic să ierți ceva, să înlături ceva disfuncțional din viața ta pentru a putea accesa mai departe iubirea, pentru a te putea bucura de viață și pentru a putea face pași înainte. Claritate. Semnul astrologic Fecioară, cel de-al 3-lea ochi și 1 ca număr. După cum spuneam, sănătatea ta în acest moment, starea ta de bine în acest moment depinde de claritatea minții tale, de modul în care judeci sau poate ești judecat. Dar dacă tu judeci pe cineva sau nu poți trece peste ceva anume care te-a făcut să suferi, din nou rămâne înrădăcinată în mintea ta, în sufletul tău și în subconștientul tău acea poveste sau acea situație și te împiedică să te dezvolți pe mai departe. Fecioara este un semn care are legătură cu medicina și îți blochează claritatea, chakra celui de-al 3-lea ochi, pentru ca tu să poți manifesta, magicianul, pe mai departe ceea ce îți dorești. Nu poți să faci ceva, nu comunici cu cineva, nu se întâmplă ceva, este pentru că există un blocaj aici care previne lumina, bunăstarea, binele și iubirea să vină în viața ta și te învârți într-un cerc în fiecare zi, în fiecare dimineață, fără a avea control asupra emoțiilor tale și, drept urmare, rămâi pe loc. Comunitate. Poate are legătură cu familia ta, poate are legătură cu partenerul de viață sau cu ceva de la serviciu sau poate faci parte dintr-o comunitate unde simți că tu ești subapreciat sau subestimat sau nu ești suficient de luat în calcul. 39 însumat ne dă 12 care spune închidere de ciclu, capitularea orgoliilor. Poți face pace în comunitatea ta, în familia ta, cu partenerul tău de viață, copilul și așa mai departe, pentru că asta te împinge energia să faci ca să poți materializa, ca să poți avea bine. Când? Mâine, în fiecare zi, în fiecare moment prezent. Și am culoarea mov predominant aici, care are legătură cu chakra 6 și 7, numerele anului în care suntem. Vibrația anului în care suntem, 6 și 7, intuiția ta ce îți spune să faci. S-ar putea să cari după tine o situație care a apărut, o cauză care s-a instalat în subconștientul tău acum foarte mulți ani. Sau să se fi tot repetat dacă ai tot avut parteneri de care te-ai îndrăgostit și care au făcut cam același lucru de fiecare dată. La nivel de relație, avem înalta preoteasă, împărăteasa, soarele, regina de bâte și pajul de bâte. Energie foarte multă de foc care spune stop. Stop. Știi clar că unele lucruri nu mai pot funcționa așa. Știi clar că trebuie să elimini ceva din viața ta și că ai nevoie de curaj să o faci, dar că de fapt curaj ai, însă s-ar putea în subconștient să nu vrei și să te complaci posibil într-o situație pentru că există codependență acolo sau pentru că nu ai încredere în tine și în forța ta. Dar avem steaua, nu soarele, iertați-mă, ia te uită și mai frumos. Împărăteasa și steaua spun că în momentul în care tu te vei hotărâ să te asculți pe tine, să ai grijă de tine și în ochii celorlalți vei deveni magnetic sau apreciat. Steaua este această vindecare, această iertare pe care o poți oferi cuiva și în acel moment te vei transforma în împărăteasa, în completul, în întregul ființării tale, care va deveni implicit magnetic în ochii celorlalți și acest lucru se va transmite la nivel energetic și telepatic și atunci vei stârni atenția cuiva, acelei persoane la care tu posibil să te gândești acum. Dacă sunteți într-o relație de cuplu, atunci posibil cineva să fi călcat strâmb, să spunem,
pentru unii dintre voi și acest lucru să vă fi rănit foarte mult orgoliul, dar mai mult decât sufletul, orgoliul. Drept urmare, aflarea posibilă a acelui adevăr este acum blocajul pe care voi îl aveți și nu puteți trece peste, pentru că posibil să vă comparați cu cea de-a treia persoană în cazul în care acest scenariu vi se aplică. Dar nu trebuie să faceți acest lucru, pentru că voi sunteți împărăteasa și sunteți pe un alt drum. În cazul în care sunteți separați de cineva, modul în care voi vă simțiți acum, în contextul în care poate faceți afirmații precum m-a părăsit, a plecat cu XYZ, a ales să plece și așa mai departe, pe voi vă face mici. Adică, practic, vă programați energia și creierul să fiți o victimă și nu sunteți. Voi puteți fi mari și magnetici și atrăgători și dacă vreți să demonstrați sau să dați o lecție persoanei care poate s-a îndepărtat de voi, atunci totul stă în arta ascunsă a lumii, în lucrul cu energia și în frecvența voastră lăuntrică. Puteți atrage foarte ușor pe cineva acum înapoi, dacă asta vă doriți. Dacă sunteți persoane singure, atunci este momentul să faceți un decret, da, să vă luați viața în propriile mâini, pentru că sunteți vizibili în comunitatea voastră sau pentru că cineva este atras de voi, dar nu vă spune. Sunteți intimidanți pentru o persoană care sau pentru care voi sunteți marea lor dorință sau marea lor iubire. Voi sunteți împărăteasa. Cineva și-ar dori tare mult să se apropie de voi, dar se simte intimidat sau intimidată de voi, această persoană, pentru că voi sunteți împărăteasa. Și atunci împărăteasa tratează cu blândețe, cu calm acest lucru și nu judecă. Eu nu spun că voi o faceți, doar vă relatez. Pentru alții dintre voi, să știți că se creează acum, în curând, o conjunctură astrală prin care va trebui să curățați trecutul și să mergeți mai departe către drumul vostru și către menirea sufletului vostru. Puteți cunoaște pe altcineva în momentul în care voi eliberați din chakra sacrală toxicitatea reziduală care se află acolo și vă înălțați la nivel de determinare și de curaj, vă recăpătați încrederea în voi înșivă. Puteți cunoaște pe cineva care va fi sincronizat, vă iese în cale pur și simplu și vă împiedicați umăr în umăr de persoana respectivă, alături de care să simțiți iubirea adevărată. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți, să spunem, în separare și nu ați vorbit de foarte mult timp, persoana aceea se gândește la voi, dar se gândește la voi cumva ca și când între voi doi există un cordon energetic, ca o prinsoare, ca un strânsoare care nu le dă pace. Nu știu să își explice ceea ce simt, ci este acolo o împunsătură în câmpul lor electromagnetic care nu le dă pace și care îi atrage, îi cheamă și îi îndeamnă înapoi către voi. Gândul lor stă la voi. Are intenții, nu trăiește intenții, are gânduri, îi sunteți în minte și posibil să își dorească o apropiere. Patru de monede. Patru de monede spune cineva mi-a greșit și nu mai vreau să aud de el sau de ea, sau energia mea este atât de închisă și blocajele mele energetice sunt atât de mari încât în fiecare dimineață, în loc să-mi fie bine, păstrez în câmpul meu, păstrez în inima mea și în sufletul meu aceeași senzație care mă dezavantajează, care mă face să mă simt rău și care nu-mi oferă lumină, claritate și bucurie, pentru că nu pot să trec peste. Dacă cineva a greșit, atunci este un moment bun să vă eliberați, pentru că patrul acesta de monede este un fel de karmă.
sau un fel de situație repetitivă în care vă învârtiți, un fel de roată în care vă învârtiți și mergeți pe pilot automat fără să vă dați seama și care vă îndepărtează, vă ține la distanță de împlinirea voastră absolută la nivel de relații. Aveți nevoie să vă bazați pe intuiția voastră pentru a radia. Atunci când voi radiați, clar, intrați pe radar energetic persoanelor din jurul vostru și vin înapoi sau vă caută sau cunoașteți pe cineva fără să depuneți niciun fel de efort. Acesta poate fi aici un fel de sindromul norocosului. Cu cât afirm mai mult că sunt norocos, sunt bine, sunt magnetic, sunt iubit și așa mai departe, cu atât creierul vostru va începe să creadă mai mult acest lucru și se schimbă vibrația, emiteți diferit. Iată, regina de bâte din nou. O puternică energie de berbec și de leu, precum am spus. Cineva vă vede foarte, foarte, foarte atrăgători. Pentru aceia dintre voi care ați avut mai degrabă o relație pasională, a fost chimie, a fost atracție, magnetism și sexualitate la cote foarte înalte, atunci acolo potențialul de manifestare în viața voastră este cel mai mare. Cineva se trezește cu gândul la voi în fiecare dimineață, îi se face pielea de găină. Un simplu gând la voi le activează chakra sacrală, curajul, pasiunea, sexualitatea, determinarea, forța vitală și așa mai departe. Pentru că între voi doi există un cordon energetic. Dar și voi și ei simțiți același lucru și voi, dacă vă gândiți la această persoană, nu filtrați gândurile prin emoționalul vostru, ci prin pasionalul vostru, dacă pot să mă exprim așa. Filtrați nu prin suflet, ci prin pasiune, filtrați prin instinct primar. Este necesar să iertați ceva. 5 de spade. Aici a fost o luptă pentru orgoliu sau orgoliul vostru a fost foarte, foarte, foarte rănit și nu puteți trece peste ceva. Exact cum am deschis citirea. Nu puteți trece peste ceva și soarele înseamnă orgoliu. Te iert pentru că mi-ai rănit orgoliul și o iau de la capăt. Înțeleg că ce ai făcut tu nu are legătură cu mine, mi-este clar acest lucru și îmi continui viața. 5 de spade este un compromis, poate ați fost într-un compromis, într-o relație ascunsă, pasională, cu cineva și acum sunteți într-un impas sau v-a rănit orgoliul pentru că nu v-a ales pe voi sau poate persoana respectivă avea alte angajamente, voi ați rămas blocați aici în această perspectivă și în această dinamică relațională și trebuie să vă hotărâți să faceți altceva pentru că nu vă oferă această persoană tot ce aveți voi nevoie în acest moment. Sunteți departe unii de ceilalți, posibil, pentru că steaua înseamnă și depărtare unul de celălalt și voi, în loc să fiți împărăteasa, vă opriți aici în 4 de monede, în planul fizic și în tristețe. În tristețe este ca și când una dintre glezne este legată de acest eveniment sau de acest compromis pentru care vă judecați singuri aspru, pentru care vă simțiți trădați, dar este orgoliu aici. Cumva există un parteneriat, s-a participat la acest compromis. Pentru alții dintre voi vă eliberați de un compromis și vreți să mergeți mai departe către alt drum pentru că simțiți în sufletul vostru la nivel energetic că cineva mai bun vă așteaptă acolo, dar nu știți cum să faceți pentru că sunteți captivi în tristețe și în durere. Trebuie să iertați. Atâta tot. Ce v-ar spune persoana aceasta cu care ați fost într-un compromis? Că are sentimente pentru voi, dar în egală măsură poate nu a fost cadrul potrivit, timpul potrivit sau poate nu ați fost o prioritate în acel moment.
Oamenii au timp în funcție de prioritățile pe care le alocă. Nu mă pot opri din a mă gândi la tine. V-am spus că cineva se gândește foarte mult și foarte pasional și foarte intens, de neoprit. Nu își poate controla pornirea. Nu își poate controla efectiv pornirea și gândul către voi. Dar cu toate acestea se abține. Se abține. Puteți simți, să știți, lucrurile acestea și sunt convinsă că știți cum să faceți asta. Atâtea lucruri îmi reamintesc de tine. Poate ați fost colegi de serviciu și cumva aveați rutina voastră acolo, vă vedeați în fiecare zi sau există zile în care rutina sau fac ceva care le amintește de voi. Pentru alții dintre voi, dacă cineva vine acum pentru voi înapoi, la voi, este pentru că nu au putut să meargă mai departe. Ați însemnat foarte, foarte mult pentru această persoană. Pe planul profesional avem 9 de monede, 10 de monede, asul de spade, temperanța și 10 de spade. Pe planul profesional ați traversat, foarte mulți dintre voi, o perioadă foarte încărcată care va epuiza mental, dar care se încheie. Intrați într-un echilibru, aveți nevoie de claritate la nivel mental, iată, de curățare la nivel mental, de odihnă la nivel mental, dar și de corp fizic, pentru a putea să funcționați pe mai departe. Unii dintre voi trebuie să eliminați pesimismul din viața voastră, pentru că este singurul lucru care vă împiedică în manifestarea aceasta a abundenței. Unii dintre voi vă luptați pentru o casă, alții dintre voi vreți să semnați un act de vânzare-cumpărare. Este nevoie să păstrați un echilibru acolo sau să aveți un echilibru acolo. Ceva este ușor dezechilibrat, deci atenție. Pentru alții dintre voi, dacă vă doriți un serviciu nou, trebuie să renunțați la frică. La frică. Renunțați la frică, renunțați la gânduri, așteptări și proiecții proprii pe care le faceți, pentru că vă veți găsi un serviciu nou. Acesta este un contract de muncă care vă susține financiar pe voi și pe familia voastră și pe care îl veți semna acum. Dar vi se va prezenta cadrul potrivit și serviciul și oferta de muncă potrivit atunci când voi vă veți liniști. Alții dintre voi aveți un câștig de cauză în instanță sau pregătiți niște acte pentru instanță pe care trebuie să le echilibrați și să fiți foarte corecți. Opt de bâte. Veți avea acțiune pe zona aceasta profesională, financiară și așa mai departe. S-ar putea unii să obțineți un credit de la bancă, iar alții s-ar putea să reușiți soluționarea unor datorii, să vă reveniți financiar, iar totul este în mișcare, foarte multă mișcare pe această zonă. S-ar putea, v-am spus, inclusiv să vă găsiți un nou serviciu sau dacă până acum vă gândeați și nu știați cum să faceți, acum este momentul. Pe partea emoțională avem regele de spade, magicianul, pajul de spade și luna. Pe partea emoțională niște secrete vă dau bătăi de cap sau niște lucruri pe care le aveți acolo în subconștient sau niște lucruri despre care știți doar voi. Doar voi știți ceva anume. Doar voi știți o situație și până nu iertați această situație și nu o aduceți în lumină, aici am luna și aici am soarele, lucrurile nu se vor debloca pentru voi. Puterea este în mâinile voastre. Vreți să aveți o reușită? Nimeni altcineva decât voi înșivă nu va avea cum să vă ajute. Sunteți singurii care vă puteți ajuta în acest context, indiferent cât de mult ajutor cereți din exterior. Aici sunt ascunse niște gânduri, aici cumva în gândul vostru e o ceartă continuă cu cineva, dar care nu iese la suprafață. Și acest lucru vă afectează manifestarea, vă afectează buna desfășurare a vieții și așa mai departe.
Pentru alții dintre voi, posibil să aveți niște conflicte cu ai voștri copii sau să nu fiți de acord cu ceva din ceea ce copiii voștri vor să facă în acest moment. La nivel medical, aici tristețe, la nivel de plămâni acumulată, deci posibil viroze, posibil somatizări de genul acesta sau somatizări de genul răgușit, am răgușit. Picioarele, să aveți dureri de picioare, mai poate fi aici. 10 de monede. Unii dintre voi vreți să decideți ceva care are legătură cu casa voastră, cu familia voastră și cu comunitatea. Ați vrea să faceți o schimbare, dar acest lucru implică și bunuri materiale, dar și o schimbare de rutină. Alții dintre voi va trebui să faceți această schimbare, dar alegerea vă aparține. Șapte de bâte. Este un moment bun prin care să vă purtați singuri de grijă sau vă apărați de cineva care vă atacă realmente, verbal, constant. Sau vă apărați acum, aveți puterea să susțineți un dialog cu cineva care posibil anterior să fi fost foarte agresiv cu voi. Și acum să aveți curaj și să puteți reechilibra lucrurile. Sau poate voi descoperiți ceva ce are legătură cu partenerul vostru de viață sau cu al vostru copil și acum puteți să îi înfruntați fără să vă mai gândiți la bunurile materiale pentru că situația se va echilibra de la sine. Talismanele. Semnul racului, care vorbește despre iubire, despre piept. Mi se ia o greutate din piept. Mă eliberez de o greutate. Am delfinii, relația mea, sufletul meu pereche și fluturele se transformă. Poate deveni stabilă sau în sfârșit știu ce am de făcut pentru că am curaj și îmi va fi bine, împărăteasa. Este un moment foarte bun sincronizat din univers să aduceți o încheiere, o finalitate, să luați la cunoștință, să acceptați ceva în viața voastră pentru că acest lucru va veni către voi cu un dar, vă veți ușura sufletul efectiv. Și aveți cheia, voi aveți liberul arbitru aici, voi sunteți cei care puteți decide către ce vă îndreptați în iubire. Am balanța aici, care vorbește despre echilibru, v-am spus că nu este echilibru și numărul 5 care spune sunt în căutarea echilibrului, eu sunt cel care îmi pot oferi mie echilibrul și iubirea. Am inițialele T, O, D, V, J, S. Punct. Unii dintre voi veți pune punct. Exact așa. Punct. Așa. Dot. În engleză înseamnă punct. Puneți punct. Finalizați acum ceva. Și vă recăpătați liniștea în suflet. Azi, astăzi, puteți avea sau puteți începe să vă faceți planul de eliberare. Și Jupiter din Berbec vă dă curaj. Până pe 16 mai puteți să vă clarificați situația. Unii dintre voi sunteți triști pentru ceva. Atenție la băuturile carbogasoase, atenție la aciditatea din stomac. Vot. Aveți de luat o hotărâre. Voi acum, cu ceea ce veți alege, cu asta veți trăi. Soț. Cu ceea ce veți alege în legătură cu relația voastră de iubire și cu partenerul vostru. Este decizia voastră. Atenție, v-am spus, la oase și la picioare. Atenție la spate. Coloană, spate, bazin. Trebuie să iertați. O trădare poate a cuiva. Adică să iertați, să acceptați, să încercați să
vă eliberați cumva. Articulațiile, atenție la articulații. Un weekend va fi foarte important pentru schimbare. Operațiunea Triumf. Veți triumfa în această privință aici. Eu voi triumfa. Trebuie să vă recăpătați încrederea în voi înși vă. Veți trage niște concluzii foarte bune care vor echilibra situația. Puteți avea suveranitate la nivel financiar. Vă puteți crea acum un cadru financiar mai bun, un nou serviciu. Unii dintre voi puteți face o vizită la medic, dar care vă ajută în vindecare. Unii dintre voi veți semna niște acte importante și o declarație de independență. Nu știu, poate fi divorț, puteți regla niște acte la nivel profesional. Voi știți cum se aplică. Cam atât pentru astăzi, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție și pentru prezență și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez. Pa, pa!